Monoglutamatul de sodiu este sarea de sodiu a aminoacidului numit acid glutamic și este o formă de glutamat. Glutamatul este un aminoacid care se găsește în mod natural în aproape toate alimentele, mai cu seamă în cele cu conținut bogat în proteine. E621 sau monoglutamatul de sodiu se folosește ca potențiator de aromă în diferite preparate culinare pregătite acasă și la restaurant, dar mai cu seamă în semipreparatele existente în comerț, mezeluri, preparate din pește, semipreparate, sucuri, sosuri de diferite tipuri, alimente congelate, preparate din lapte, etc. Nu s-a elucidat pe deplin mecanismul prin care această substanță dă un plus de savoare alimentelor, dar mulți oameni de știință sunt de părere că monoglutamatul de sodiu stimulează receptorii de glutamat de la nivelul limbii, amplificând astfel gustul. Monoglutamatul de sodiu a intrat în colimatorul atenției publice, în principal din cauza reacțiilor la mâncarea chinezească acuzate de unii oameni, temutul sindrom al restaurantului chinezesc. Pentru cei care cred că s-ar putea să reacționeze prost la monoglutamatul de sodiu, iată ce simptome au fost înregistrate. Senzații de usturime la nivelul cefei antebrațului și pieptului, amorțeală la nivelul cefei, iradiind spre brațe și spate, furnicături, căldură și slăbiciune la nivelul feței, tâmplelor, gâtului, brațelor și zonei superioare a spatelui, presiune sau constricție la nivelul feței, dureri în piept, dureri de cap, greață, ritm cardiac accelerat, spasm bronșic, respirație dificilă la persoanele astmatice cu intoleranță la monoglutamatul de sodiu, somnolență, slăbiciune. În anul 1958, Oficiul American pentru Produse Alimentare și Farmaceutice a inclus monoglutamatul de sodiu în categoria substanțelor recunoscute în general ca inofensive, alături de multe alte ingrediente alimentare ca sarea, oțetul și praful de copt, dar consumatorii se întreabă în continuare cât de nepericulos și eficient este acest aditiv. În comunitatea științifică există însă un consens general bazat pe numeroase studii biochimice, toxicologice și medicale desfășurate în ultimii 20 de ani, potrivit căruia monoglutamatul de sodiu nu reprezintă niciun pericol pentru populație. Testele realizate pe animale au arătat clar că acest monoglutamat de sodiu creează probleme la nivel neurologic, însă unii cercetători cred că nu este suficient pentru a panica populația. Însă, cu toate aceste controverse, s-a luat hotărârea ca monoglutamatul de sodiu să nu poată fi utilizat în niciunul dintre produsele alimentare destinate sugarilor și copiilor foarte mici, măsură care se aplică și în țara noastră. Care sunt efectele pe termen lung ale consumului crescut de monoglutamat de sodiu asupra sănătății omului, nimeni nu știe. Și probabil mult timp de acum încolo va fi un secret bine păzit de marii producători, atât din industria alimentară, cât și din cea farmaceutică.